Bună tuturor, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de obicei vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi voi aborda în citire tema Luna Nouă în Pești, pentru că este un eveniment astral foarte important, energia cosmică este una foarte puternică și de impact pentru toată lumea. Ce înseamnă o lună nouă? Înseamnă un nou început, o nouă intenție, o direcționare a energiei mele către ceva anume, da? Intențiile pe care eu le am acum se pot lansa în univers. Însă, pentru că vorbim aici despre semnul peștilor, care este și ultimul din cercul zodiacului, putem descrie această lună nouă ca un fel de început al sfârșitului. Arhetipul pești este unul spiritual, unul al credinței, unul al iubirii necondiționate, al întregului, dar și al sacrificiului. Drept urmare, acest moment de lună nouă este unul prin care să ne reîntoarcem la iubirea de sine, este despre noi și nimeni altcineva. Această lună nouă pregătește terenul pentru intrarea lui Saturn în Pești și pentru intrarea lui Pluto în Vărsător. Aici vom avea o reactivare a întâlnirii, a conjuncției de anul trecut dintre Jupiter și Neptun, o conjuncție care a fost cam unică la nivel contemporan și care ne împingea cumva către extinderea conștiinței, către aprofundarea rănilor din subconștientul nostru și către vindecarea acestora. Și de această dată, pe astrograma momentului, această lună nouă activează acea conjuncție care ne vorbește despre trezire spirituală sau despre trezirea dintr-un sacrificiu inutil. Ne împinge și ne direcționează către iubirea de sine. Tot în acest moment avem așa, Pluto la ultimul grad sau grad anaretic, cum se mai numește în astrologie, în Capricorn, și Venus la grad anaretic sau grad dificil, în Pești. Se pregătește să intre în Berbec. Sunt ultimele momente în care aceste două planete mai au treabă cu aceste două semne în această conjunctură astrală. Da, Pluto va retrograda după 11 iunie înapoi în Capricorn, ne va da doar o idee despre ce înseamnă noi, oamenii, și puterea este a oamenilor, sau arhetipul vărsătorului, iar Venus ne va duce către impulsivitate, către căldură, către pasiune și către dorință. Însă înainte de toate acestea, se vor juca de la aceste grade, care sunt unele dificile, care clar vor descătușare, vor eliminare, vor să taie și să macine tot ceea ce nu ne servește. Venus este planeta banilor, a iubirii, a valorilor, a stimei de sine, iar Pluto a transformării. Transform tot ceea ce ține de vechi și revoluționez abordarea, iar Venus în Pești iubește iubirea, dar se și sacrifică pentru ceilalți, crezând că îi vindecă. Noi nu vindecăm niciodată pe nimeni, putem cel mult să fim aproape de cineva pentru ca acel cineva să se vindece singur. Nu noi vindecăm, ci omul se vindecă pe sine din interior. Este un moment de introspecție, desigur, este un moment de realizare și conjuncția dintre Neptun și Jupiter ne va împinge clar către un soi de trezire, un soi de conștientizare. Conștientizează-ți traumele interioare și ce aspecte din tine te deranjează când le vezi la ceilalți. Pentru că noi ne oglindim, da, în permanență. Bun, să vedem pentru fiecare semn în parte ce aduce această lună nouă
din Pești. Voi folosi tarotul acesta, care este mai neptunian, jupiterian, să spunem, și acest oracol pentru vindecare, care are ca temă el, creatoarea, l-a conceput pentru vindecare de sine. Haideți să începem pentru berbec. Luna nouă din Pești. Cicluri. Să vedem și în ce măsură. Cicluri și alegeri. Berbecii vor avea acum ocazia să închidă cicluri, să aleagă ce anume rămâne în viața lor și ce poate pleca. De ce anume se pot detașa. 6 este o cifră a armoniei, dar și o cifră care, pe de cealaltă parte, ne poate trimite către conflict interior. Ce avem de eliminat? Pentru berbeci este foarte emoțională energia în acest moment, mai ales că Venus se află în casa 12, atât Venus cât și Jupiter, și va tinde să scoată la suprafață tot ce are legătură cu relațiile noastre, cu confuzia, cu așteptările noastre de la ceilalți și cu traumele noastre anterioare. Astrograma momentului va avea berbecul în prim plan, dar în opoziție balanța. Eu în raport cu ceilalți, eu în raport cu mine însumi. Pentru berbeci, această lună nouă va fi despre relații, despre cum ne poziționăm în raport cu ceilalți și despre acel om pe care unii dintre voi îl așteaptă sau v-a rănit și încă îl țineți prezent în gând, minte, suflet. Da? Aici, pentru berbeci, este nevoie de eliberare, este nevoie de conștientizare și este nevoie să treceți în revistă tot ceea ce s-a întâmplat cu obiectivitate, pentru că altminteri, când Saturn se va duce în Pești, nu va mai permite acest lucru și va da cu noi de toate cele și trebuie vindecate rănile, nu cicatrizate, nu pansate, vindecate pe de-a dreptul. Asul de cupe. Trebuie înțeleasă iubirea, trebuie înțeles ce anume iubim, pe cine iubim, pentru că este un soi de confuzie aici, și către ce dorim să ne îndreptăm. Este o energie foarte puternică pentru berbeci, este 7 de spade, clar. O energie care spune, în acest moment, pentru tine, dragă berbec, este momentul să încetezi să te sabotezi. Energia berbecului poate fi impulsivă și poate bate ușor din picior să spună vreau. Ei, iată că această lună nouă aduce un stop, un punct din care, dacă mergi înainte, îți asumi consecințele. Rămâi în traumă, rămâi în autosabotaj sau mergi mai departe către viața ta, unde există iubire, dar din cauza că nu ești hotărât, nu poate intra în viața ta nimic concret. Totul va fi așa, un dute vino, un haos general, astăzi rece, mâine cald. Posibil să aveți legătură cu cineva din Gemeni sau din Fecioară sau cu cineva care are legătură cu serviciile medicale sau cu orice fel de servicii. Pentru berbeci acum este momentul să renunțe, este o renunțare, o transformare generală la nivel de minte și de intelect mai ales. Mintea voastră aici vă ține blocați într-o traumă emoțională pe care inconștient o păstrați în viața voastră, iar această lună nouă din Pești vine și vă aduce în prim plan faptul că puteți să vă eliberați pentru că puteți evolua, pentru că puteți, fără discuție, să lăsați deoparte lucrurile care nu vă mai servesc, mai ales că acestea vă afectează și la nivel de sănătate. Dacă voi aveți pe cineva în minte acum cu care
situația nu stă roz, acel drum este unul închis. Clar, va trebui să ieșiți de unde sunteți și să conștientizați acest lucru clar, lucid, coerent și obiectiv. Mai luăm o carte ce anume vă poate ajuta. Iată, liniștea este un moment de meditație pentru voi, vedeți, liniște, un moment de meditație, un moment în care gândul vostru va crea vindecare. Deci prin gând, prin înțelegere, prin conștientizare, prin a fi lucizi, calmi și ușor detașați. Ca semne astrologice aici poate fi vorba, fără dar și poate, despre toate semnele de apă, cu precădere Racul, despre Taur, despre Gemeni, foarte puternic, Balanță, dar și Pești. Peștii și Racul. Deci cineva din semn de apă sau poate voi aveți marcaj puternic pe semne de apă și aceste lucruri vă pot ajuta. Vă mulțumesc, merg mai departe către Taur. Pentru Taur, ce aduce luna nouă? Ce trebuie să vindece taurii? Procrastinare. Vă împiedicați singur, vă puneți singuri bețe în roate în direcția pe care doriți să mergeți. Sau vă pierdeți cumva în detalii, vă gândiți, vă răzgândiți. Cam despre asta este vorba cu procrastinarea. Știți că aveți ceva de făcut, știți că trebuie să vă vindecați, știți că trebuie să îndepărtați anumite lucruri care nu vă mai servesc din viața voastră și cu toate acestea vă puneți un film bun pe Netflix pentru a evada, cum ar veni, din realitate. Deși intuiția vă spune clar că este momentul să vedeți situația așa cum este. În ce direcție procrastinează Taurul? Această lună nouă oricum pe voi vă vizează pe partea de valori și pentru că Venus se află în casa 12 a momentului, este ca și când nu vă vedeți valoarea, nu știți cine sunteți, nu înțelegeți care este direcția înainte, aici în viață, în planul fizic și ce anume vreți să faceți. Aveți un blocaj la nivel de plan material posibil sau la nivel de carieră, profesie. Ați vrea o schimbare sau vă confruntați cu ceva conflicte interioare la nivel de plan material sau la nivel de stimă de sine. Aici este ca și când, în permanență, așteptați sub o formă sau alta ca cineva să vină să vă împingă de la spate și să vă dea o idee, un licăr, o speranță pentru a vedea luminița de la capătul tunelului. Este un moment în care să vă înarmați, să vă înhămați, să vă urcați pe calul vostru și să vă gândiți voi acum ce trebuie să eliberez, ce am de îndepărtat din viața mea la nivel de conflict, ce vreau să fac mai departe pentru a ajunge să fiu un echilibru, pentru că acum este ca și când în permanență aș depinde de cineva. 6 de monede, acesta nu este neapărat despre echilibru, este cam despre a sta la mila cuiva, a depinde de cineva să fiu bine. Regele de spade. Regele de spade aici vine ca energie și salvează cumva situația și vă spune, mintea voastră are răspunsul pentru ceea ce voi dori să faceți, dar cumva corpul nu vă ascultă. Regele de monede și cavalerul de monede. Am de 2 ori cavalerul de monede. Trebuie să deveniți conștienți de valoarea voastră ca om, ca individ, ca personalitate,
ca suflet și așa mai departe și să faceți un pas înainte. Dar este un moment în care să gândiți lucid și să gândiți voi pentru voi, să luați voi singuri hotărârile pentru voi înșivă. Aveți potențial aici de manifestare foarte bun în planul material, care pare că acum are reflectorul aprins în această zonă și cere mai multă atenție de la voi aici, pentru că de îndată ce voi înțelegeți ce doriți și către ce vă îndreptați, lucrurile încep să meargă în acea direcție, fără blocaje. Singurul blocaj pe care îl aveți aici sunteți voi, care de fiecare dată porniți către direcția dorită și vă opriți în drum din cauza că începeți să presupuneți, să vă îndoiți de anumite lucruri, să nu duceți la capăt ce aveți de făcut, deși cumva știți care vă este drumul, către ce trebuie să vă îndreptați pentru a fi bine. Ce vă poate ajuta? Energie. Vă lipsește energia, posibil unora dintre voi sănătatea, posibil unora dintre voi determinarea, curajul și pasiunea. Însă, cu siguranță, dacă traversați ceva de genul, sunt obosit, mi-e frig, sunt înghețat, chestii de genul acesta, am obosit să stau într-o rutină, veți avea energia, veți găsi energia dacă voi vă hotărâți asupra acestui lucru și înțelegeți că este doar o perioadă și că această lună nouă vă ajută să vă eliberați de sacrificiu. Dacă la serviciu nu vă place ceva, nu mai stați în acea situație, încercați să o rezolvați pentru că aveți cum, aveți argumentele, aveți discursul, aveți intelectul să o depășiți, să depășiți acele conflicte. În fața voastră stă abundența, prosperitatea și drumurile potrivite vouă pentru manifestarea la care voi vă gândiți acum. Pești, iată, un moment foarte bun. Te iubesc, posibil să aveți legături cu cineva din Pești sau posibil această Venus din Pești acum să vă fi pus pe voi într-o sferă de sacrificiu față de ceilalți. Aveți o inimă, dar este o inimă atipică, posibil să aveți un soi de relație atipică cu persoana iubită și la fiecare moment în care vi se oferă o vorbă dulce, voi să vă încântați și să puneți deoparte cumva ce nu merge bine, care, nu știu, procentual ar fi 90% față de această bomboană oferită de un moment, un gând, o vorbă, un cântec trimis care cântărește 10%. Deci este un moment în care să fiți lucizi pe deplin și să cântăriți foarte bine lucrurile pentru a vedea exact către ce vă îndreptați și în ce direcție vă este vouă potrivit să mergeți mai departe, pentru că voi singuri aici vă puneți bețe în roate. Ca semne astrologice am avea Vărsător, am avea Capricorn, foarte puternic, Taur, avem Leu pentru unii dintre voi și Fecioară. Vă mulțumesc tare mult, mă îndrept acum către următorul semn. Pentru Gemeni, letting go sau să dăm drumul lucrurilor care nu ne mai servesc, să ne eliberăm de trecut, să facem pace cu trecutul. Viața nu este despre a ascunde sub preș traumele, ci despre a le integra în noi ca parte existentă din întreg. Deci pentru voi tema este despre eliberare, la nivel general, pe toate planurile. Haideți să vedem. Pentru voi, dragii mei gemeni, este nevoie de eliberare și vindecare la nivel de sentiment de abandon, la nivel de copilărie. Să știți că unii dintre voi aveți aici traume din copilărie, unde copilăria nu v-a fost stabilă, cumva modelul parental pe care voi l-ați învățat
a fost fluctuant și drept urmare în viața voastră de zi cu zi ca adulți, acum posibil să operați așa fluctuant și să nu știți exact care este binele și care este răul. Evident că aveți discernământ, dar să aveți un model în cap, un fel de program la nivel de subconștient din care să operați și în permanență să aveți un conflict interior în această privință. Aici văd din nou ceva ce are legătură cu Taurul, deci Venus, în valoare, să aveți un sentiment de mi-e teamă să nu rămân fără bunurile mele materiale, fără casă, fără masă, mașină, bani, serviciu, în timp ce voi sunteți construiți să fiți împărați, să aveți toate lucrurile sub control. Fie trebuie să renunțați la a arăta lumii că voi sunteți bine și a permite să fiți vulnerabili totuși în fața celorlalți, pentru că din vulnerabilitatea aceasta voi învățați și evoluați și acest lucru vă permite vouă să vă restructurați la nivel energetic. Fie aici ați traversat de foarte multe ori situații în care ați fost un pion și nimic mai mult, când de fapt ar fi trebuit să fiți regele pe tabla de șah. Fie aveți în permanență, cumva, în tot ceea ce faceți, o doză de autosacrificiu în care îi puneți pe ceilalți pe primul plan și acest lucru vă dezavantajează pentru că vă zguduie stabilitatea. În orice direcție v-ați putea voi gândi acum. Chiar dacă vorbim de serviciu, chiar dacă vorbim despre relație, cumva plecați capul atunci când nu ar trebui să o faceți și acest lucru vă zguduie temelia, da? Vă zguduie conștientul și vă face pe voi să vă vedeți mai mici și mai insignifianți decât este cazul. Și această lună nouă vine cu îndemnul să vă eliberați de acest tipar pe care îl aveți și de a merge mai departe, pentru că lucrurile pot fi diferite pentru voi. Aveți controlul vieții voastre, trebuie să vă doriți doar. 8 de spade, o teamă de sărăcie, o teamă de a nu avea, o teamă de a rămâne fără. La orice nivel. În loc să vă purtați ca împăratul și să țineți lucrurile sub control, aveți această energie de a vă dori foarte multe lucruri, dar când ajungeți în fața faptului împlinit sau față în față cu dorința voastră, vă dezarmați în permanență. Acest letting go aici, adică această eliberare, trebuie să fie în direcția în care voi vă entuziasmați foarte tare în fața unui lucru sau asupra unei dorințe sau cu privire la ceea ce vă doriți și când ajungeți în fața faptului împlinit, vă pierdeți, tot acel entuziasm dispare și stabilitatea voastră vă zguduie la nivel emoțional, da? Această lipsă de stabilitate, această neputință, da, a voastră vă încarcă emoțional și vă face să suferiți. Practic, această lună nouă vine pentru voi aici ca un început de sfârșit și vă spune cu cât te vei simți mai jos, mai insignifiant, mai incapabil să faci anumite lucruri sau cu cât crezi mai mult că nu meriți să faci anumite lucruri, cu atât ți se va confirma mai tare sau va trebui să lupți de 2 ori mai mult. Cu regele de cupe aici și cu împăratul și cu hierofantul, vi se spune că toate lucrurile sunt sub control, aveți totul sub control, doar că trebuie să vă purtați ca și când aveți deja acele lucruri. Cum puteți să vă eliberați sau să vă ajutați? Prin atracție, prin a înțelege că voi sunteți ființe magnetice, sunteți guvernați de magicianul, avem aici și semnul balanței, voi atrageți foarte ușor toate lucrurile pe care vi le doriți în viață, relații, profesie, plan material, prieteni și așa mai departe. Voi atrageți cu foarte mare ușurință absolut tot în viața voastră și cu toate astea, în permanență există aici un mic conflict interior, da? O mică apăsare sau o teamă, o frică că lucrurile nu vor evolua așa cum vă doriți voi. Vă lipsește încrederea în voi înșivă.
Și toate acestea se petrec evident la nivel mental. Iată cheia succesului și încrederea că întotdeauna voi materializați și primiți ceea ce vă doriți, că viața este stabilă, voi sunteți niște oameni foarte norocoși și bucuroși de felul vostru, așa, iată, din nou norocoși, aveți parte și de iubire, aveți o inițială S aici. De la voi lucrurile, cum să vă spun, funcționează în spirală la voi, da? Adică dacă pe de o parte pierdeți, pe cealaltă câștigați, niciodată nu rămâneți fără. Clar, energia momentului asta vă spune, nu te mai îngrijora, nu vei rămâne niciodată singur sau fără bani în buzunar. Cumva, în permanență, totul se va transforma în viața voastră și aici avem un berbec. Fie aveți de-a face cu cineva din berbec, fie dacă voi învățați să vă eliberați de anumite lucruri, de acest tipar care vă împiedică în viață și în materializarea dorințelor, acum aveți aici șansa unui nou început. Ca semne astrologice avem Scorpion, puternic Taur avem, Gemeni vă avem pe voi, Berbec din nou, Gemeni din nou și Taur foarte puternic. Deci valoare, acțiune, curaj și iubire. Vă mulțumesc tare mult, trec la următorul semn. Pentru Rac să vedem ce aduce luna nouă din Pești. La fel ca și la Berbec, aduce cicluri. Foarte interesant, pentru că la Berbec îmi apărea energie de Rac. 6 înseamnă armonie sau frustrare, conflict interior. Cicluri, ne învârtim în cicluri. Deci este important să ne hotărâm, să facem o alegere către ce vrem să ne îndreptăm, să facem de data aceasta o alegere conștientă către vindecarea interioară pentru a atinge armonia. Să întrerupem un ciclu de suferință, un ciclu de sacrificiu, un ciclu care nu ne mai servește. Pentru Rac, această lună nouă din Pești ne vorbește despre puterea de a integra în noi absolut toate laturile ființei noastre și de a ne îndrepta către bucurie, conștienți de faptul că de cele mai multe ori ne creăm, ne punem singuri obstacole. 8 de spade în general vorbește despre o stare în care noi ne lăsăm prinși, suntem pradă propriilor noastre gânduri. Însă calea către armonie și către bucuria noastră interioară este prin voința sufletului nostru. Sufletul nostru acum cere o dezlegare de la tipare vechi în care noi ne regăsim, să ne eliberăm de ce nu ne mai servește, de persoane care poate ne-au tras în jos până acum sau care poate ne-au dus către acest 8 de spade, către incertitudine, către gânduri multe, către anxietate. Pentru foarte mulți dintre voi, puterea înseamnă o eliberare de codependență. Am găsit puterea interioară să înțeleg că mă pot îndrepta către armonie, că pot avea bucurie, că pot regăsi bucuria vieții. Nouă de bâte. Dragii mei, pentru toți cei născuți în Rac, această lună nouă din Pești aduce clar eliberare la nivel emoțional și este un moment oportun prin care să-mi regăsesc forța interioară, să-mi recapăt încrederea în mine că lucrurile pot funcționa, un moment prin care să mă eliberez de luptă și de lucrurile care nu mai servesc. 10 de spade este o finalitate care mă duce către iluminare. Mi-aduce această lună nouă claritate la nivel mental pentru a lua deciziile cele mai bune
la nivel emoțional. Este o energie foarte bună și de mare, mare ajutor pentru cei care s-au născut în rac, mai ales cu pajul de cupe. Pajul este o intenție la nivel emoțional. Poate foarte mulți dintre voi aveți de clarificat în relația voastră ceva care v-a făcut până acum să fiți dominați emoțional de partenerul, de partenera voastră și în acest moment, prin prilejul lunii noi din Pești, puteți găsi o cale să vă eliberați din închisoarea minții, să știți. Să vă închideți rănile pentru totdeauna la nivel emoțional. Răni care au legătură și cu neamul, și cu ce spun alții despre voi și așa mai departe. Dualitate și acest simbol important al vindecării. Mă vindec de incertitudine. Este un moment prin care realizez că trebuie să închid un ciclu al incertitudinii. 8 de spade înseamnă de asemenea incertitudine. În sfârșit, ajung la o concluzie importantă pentru mine, că lucrurile pe care poate le am în suflet sau le port după mine de ceva vreme mă încurcă și mă epuizează. Este clar o energie favorabilă care mă împinge către a ajunge în echilibru. Poate foarte mulți dintre voi sunteți prinși în vreun triunghi amoros și atunci, cu prilejul acestei luni noi din Pești, să vă direcționați atenția către a fi puternic, să luați cea mai bună hotărâre pentru voi, astfel încât să nu mai suferiți. Este o eliberare, o transmutare. Avem 17. O dată de 17, poate septembrie sau poate octombrie, în care ceva lucruri au început să funcționeze într-o direcție anume pentru voi, care v-a îndepărtat de calea și menirea voastră, dar sunteți la o finalizare, vedeți că suntem pe sfârșit de alfabet și aveți ajutor în această direcție. Poate în toamnă s-a născut un copil pentru unii dintre voi și voi acum trebuie să înțelegeți că și voi sunteți importanți, la fel ca și copiii voștri, că ai voștri copii vor avea viața lor și că dacă voi nu sunteți bine, practic frustrările părinților definesc viitorul copiilor. Și aici am ora 11 și am practic codul 111, care este liberul arbitru în direcția potrivită mie. Se închide un ciclu puternic karmic aici pentru voi, dragii mei. Mai poate fi și cifra 8 aici importantă. Inițialele Z și welcome, da, W. Mă trezesc după un lung somn sau în sfârșit din copilărie realizez că am funcționat într-un anume fel, urmând un anume tipar și de această dată îmi asum viața la nivel de adult într-o formă conștientă prin mine, identificând cu exactitate cine sunt, ce doresc și ce iubesc. Vă mulțumesc tare mult, merg către următorul semn. Pentru Leu, luna nouă din Pești, ce ne aduce? Iată, pentru Leu avem un blocaj poate în zona sexualității, dar nu numai, căci sexualitatea se regăsește în chakra sacrală, adică în punctul care generează forța vitală a vieții, curaj, creativitate, pasiune, drumul meu în viață, motorul meu în viață, ceea ce pe mine mă alimentează și mă susține. De asemenea, mai am aici cifra 4, care vorbește despre stabilitate, posibil la nivel de relație să vă confruntați cu ceva instabilitate, da? La nivel de
relație cu partenerul vostru și atunci este momentul să eliberați sau să vindecați această zonă. Pentru foarte mulți dintre voi văd aici că v-ați dedicat viața copiilor și tocmai din această perspectivă, pentru foarte mulți dintre voi văd aici că v-ați dedicat viața copiilor și tocmai din această perspectivă voi acum să fi ajuns într-un moment al vieții voastre în care să nu fiți mulțumiți de ceea ce aveți. Pentru alții dintre voi văd că este momentul să ieșiți dintr-un blocaj, dintr-o stagnare. Lucrurile pentru voi la nivel de relație, la nivel de creativitate, la nivel de acțiune nu s-au mișcat. Din contră, aveți o rană care nu vă dă pace, ceva ce persistă de foarte mult timp în viața voastră, aș putea spune pe toate planurile, atât emoțional cât și profesional, cât și la nivel de relație, de iubire, și este un moment potrivit acum, prin această conjunctură astrologică, să identificați care vă sunt rănile și să stați de vorbă cu copilul vostru interior pentru a vindeca aceste traume interioare pe care le aveți. Pentru că spânzuratul aici este o energie de pești. Este clar un moment în care să stați să reflectați asupra vieții voastre pentru a putea merge înainte, așa cum voi vă doriți, cu stabilitate, cu fermitate, dar și cu împlinire. Văd că voi aveți pe zona de relații o puternică amprentă la nivel de conflict emoțional, că orice ați face, oricât de mult suflet ați pune într-o relație, oricât de multă intenție ați pune într-o relație, cumva ajungeți tot la nivel de conflict interior și nu la iubire, nu la împlinire. Drept urmare, această energie a lunii noi din pești vă spune că este momentul să stați față în față cu frica voastră de abandon, față în față cu frica voastră de respingere. Poate în copilărie ați fost respinși sau ați fost abandonați. Nu neapărat că nu ați avut o familie, copiii înregistrează lucrurile de la cel mai mic nivel până la cel mai mare nivel și nu au discernământ să le filtreze. În consecință, aveți o rană la nivel de iubire, la nivel de lipsă de progres în viață, da? Faceți pașii foarte mici și foarte precaut în contextul în care voi ar trebui să bubuiți ca energie de foc și să mergeți înainte, iar aici voința sufletului vostru se duce într-o anumită direcție care este blocată. Drept urmare, puteți conștientiza acum ce vă blochează și vă puteți elibera de acest conflict care vă ține efectiv pe loc. Ce anume vă poate ajuta? Liniștea și iată semnul pești. Am aici o cifră 43 sau 7. Să înțelegeți că toate lucrurile acestea fac parte dintr-un întreg și că puteți să depășiți absolut tot ceea ce aveți ca obstacol în viața voastră, dar când sunteți liniștiți, prin armonie și prin determinare. Și se repetă spânzuratul. Dacă ceva nu funcționează în viața voastră acum, deschideți ochii mari, căci nu este întâmplător. Este clar menit să fie analizat, integrat sau eliberat. Indiferent de lucrurile cu care voi vă confruntați acum, acolo sunt niște blocaje pe care voi trebuie să le aduceți în lumină și să le eliminați, da? Prin a integra nivelul de înțelegere din spatele acestora. Avem inițiala S, C, H, păunul, inima, miracol și să cred în iubire. Pentru unii dintre voi ați pierdut foarte mult la nivel financiar și ori de câte ori ați început ceva,
v-ați trezit pe drum, că întâmpinați niște blocaje, că este vorba despre o afacere, că este vorba despre un serviciu nou, că este vorba despre o relație, ați întâmpinat undeva acest perete, da? Oameni mândri, oameni aroganți, sau lucrurile nu s-au putut desfășura cu adevărat frumos. Deși exista pasiune aici, deși exista plăcere în ceea ce făceați, cumva lucrurile se arătau disfuncționale într-o anumită privință pentru că nu exista egalitate. Iar aici pentru voi văd că singurul mod prin care puteți integra tot ceea ce v-am spus aici este prin calea credinței. Undeva v-ați îndepărtat de casă, poate, sau de credință, v-ați plasat pe locul 2 sau ați fost mereu pe locul 2, 3, etc. Poate ați fost mai mulți copii la părinți și atunci v-ați mulțumit cu puțin sau din această cauză și din această traumă de abandon și de respingere, ați vrut mereu să vă afirmați într-o direcție, dar fără o bază solidă. Drept urmare, acest lucru se poate acum elimina, puteți să conștientizați, puteți integra pentru a ajunge la armonie și la stabilitate. Pentru că în viața voastră lucrurile, oricât de frumos ar începe, la un moment dat intervine mândria, intervine orgoliul cuiva sau al vostru sau al grupului din care faceți parte și se dezechilibrează toată treaba. Nu aveți parte de stabilitate. Oricât de mult efort ați investi, cât de inteligenți ați fi și așa mai departe. Vă mulțumesc și trec mai departe la următorul semn. Pentru Fecioară, ce aduce luna nouă din Pești? Să vă descoperiți sensul vieții. Aveți liberul arbitru să faceți niște modificări importante aici. Dragii mei, clar pentru voi acum este un moment probabil în care aveți blocaje la nivel de perspectivă de viitor, să spunem, și știți cumva că doriți să avansați, doriți să mergeți într-o direcție, doriți o schimbare, dar nu știți ce să alegeți. Să vedem în ce direcție. În mod normal, menirea noastră este chiar în fața noastră, adică lucrurile trebuie luate pas cu pas. Simțiți nevoia de progres și cumva am aici sentimentul profund că pentru voi, în general, ca arhetip, oricât de stabil s-ar prezenta o situație în viața voastră, cumva rămâneți pe loc, fără a vă fi oferită șansa să înaintați, deși acest lucru ar fi evident. De exemplu, planul profesional. Oricât de iscusiți, oricât de inteligenți, oricât de pricepuți ați fi voi, cumva voi străluciți sau știți că aveți capacitatea să excelați într-un anume domeniu sau direcție și sub o formă sau alta rămâneți pe loc. Pentru că fie vă dați bătuți prea devreme, fie aveți ceva cicluri karmice sau ceva karmă, ceva efecte aici care vă împiedică pe voi să faceți acest lucru. Eu pe voi vă văd aici că puteți acum în sfârșit să aveți acea scânteie, acel curaj desăvârșit să urcați o treaptă. Dacă ar fi să vorbim despre relație, văd că voi oferiți în permanență mai mult decât primiți. Această lună nouă se petrece fix în opoziție cu voi, ceea ce înseamnă că aici vorbim despre karma, despre ceea ce s-a întâmplat. Lucruri din trecutul vostru pot veni acum la suprafață pentru ca voi să vă eliberați de ele. Adevăr
sau provocare. Fie vin peste voi provocări pe care aveți clar forța să le alchimizați, fie adevărul iese la suprafață după o lungă căutare și în sfârșit veți ști care vă este direcția către ceea ce vă doriți, către viitor. Ia uitați, 6 de spade cu 6 de spade. O nevoie de vindecare. Ați ajuns la o saturație să fiți mereu în serviciu celorlalți cumva, mai ales în plan profesional. Voi aveți capacitatea intelectuală, fiind guvernat de Mercur, să faceți foarte multe lucruri, dar cumva vă regăsiți mereu prinși într-o rutină în firescul vieții pe care acum în acest moment aveți ocazia să îl depășiți. Puteți urca o treaptă foarte mare pentru că vi se vor oferi prin intermediul acestei luni noi ocazia să vă trasați noi direcții și noi intenții în viață de ascensiune, atât emoțională cât și spirituală, cât și profesională. Lucrurile se vor îndrepta cu 2 cărți de echilibru aici, însă este nevoie să mai parcurgeți niște etape sau este nevoie să vă deschideți voi, să fiți mulțumiți cu ceea ce aveți, pentru că 4 de cupe poate arăta și o anume nemulțumire față de tot ce am avut până acum și tocmai regina de bâte aici să vină și să spună: poți avea mai mult, dar este momentul ca tu să te urci în barcă și să faci primul pas. Să aveți această realizare că puteți să faceți mai mult ca până acum și că puteți în egală măsură primi mai mult ca până acum. 7 de cupe. Blocajul la voi aici este pe confuzie, este fix pe pești, este fix la nivel de subconștient, posibil să aibă legătură cu copilăria voastră într-adevăr, unde vi se refuzau micile plăceri, mici plăceri care pentru voi la nivel de om matur s-au transformat în mari plăceri, în lucruri pe care mi le doresc din tot sufletul. Da? Când eram copii doream o jucărie, iar acum doresc un serviciu bun. Ei, cumva nu ajungeți nici la una, nici la cealaltă, pentru că există o formă, să știți, de autosabotare aici. Și trebuie să deveniți din subconștient conștienți de acest tipar, că s-ar putea să faceți niște lucruri sau să nu vă folosiți de toată puterea voastră interioară când vi se prezintă o șansă și să faceți alegerile greșite, pentru că alegeri vi se prezintă la tot pasul. Vedeți, există aici ideea de dualitate, cheia, inițiala D, nu te da bătut, că lucrurile pot fi așa cum îți dorești. Dar rece și cald trebuie să se armonizeze. Aici este o cheie, adică alegerea va aparține către ce mă îndrept, către rece sau către cald. Depășesc această convingere că lucrurile sunt fie bune, fie rele, sau înțeleg că în permanență am alegeri de făcut care mă pot ajuta. Aici am ca un fel de simbol al păunului care spune trufie. S-ar putea să mă poziționez incorect în relațiile mele și acest lucru să mă dezavantajeze și apoi să ajung să fiu nemulțumit. Relațiile mele de orice fel. Dar aveți cu asul de spade aici, cu justiția, care ține asul de spade aici, momentul oportun să închideți acest ciclu care nu v-a mulțumit și să vă găsiți sensul vieții voastre. Drumul cel mai bun pe care să mergeți. Vă mulțumesc, merg către următorul semn. Pentru balanță, luna nouă din pești aduce vindecare
și 21. Ieșirea de sub control, ieșirea din subconștient, conștientizarea unor lucruri ascunse care vă blochează puterea de manifestare. Vă este blocată energia, da? Fiecare om este ca și un canal energetic prin care primește din univers energie, iar vă este blocată, voi nu puteți manifesta ușor dintr-o cauză anume, ceva vă controlează subconștientul. Foarte interesant. Blocajul vostru este pe creativitate, pe curaj, pe determinare și pe leadership, pe asumarea vieții, pe asumarea propriilor decizii. Balanța în general este un semn al diplomației, nu este un semn de acțiune, deși el este un semn cardinal. Nu acționează ca și berbecul, spre exemplu, care este în opoziție. Și tocmai de aceea voi vă doriți foarte multe lucruri, vă doriți să faceți lucruri, dar din subconștientul vostru intervine această panică, acest conflict interior de a nu avea încredere în propriile voastre dorințe și tocmai de aceea nu puteți manifesta ideile pe care le doriți sau dacă le manifestați aveți un succes temporar. Totul se evaporă foarte repede, vă pierdeți foarte repede interesul, aș putea spune. Dacă vorbim despre o relație atunci, pentru ca această relație să se manifeste, aici este nevoie ca ambii parteneri să fie singuri și cred că sunteți mai mulți sau cred că aici se implică anturaj, familie, copii, etc. Trebuie eliminat fie tiparul prin care iau seama la ce spun alții, fie o relație trebuie să aibă doar doi. Și atunci lucrurile vor funcționa pentru voi clar în favoarea voastră și către succesul vostru. Este un moment foarte bun să deveniți foarte lucizi și să aveți parte de un nou început stabil, dar este nevoie de luciditate și să fiți un fin observator al conflictului vostru interior, pentru că vă domină ceva de care voi nu vă dați seama. Nu vă dați efectiv seama. Ia să vedem ce. Aceste cărți au venit să confirme exact ceea ce am spus anterior și anume, în permanență, ori de câte ori aveți câte o idee, câte o chemare, câte o dorință, vă blocați la nivel de lipsă de încredere. Voi porniți la drum, dar din subconștient vă sabotați singuri că nu aveți încredere. Nu aveți încredere că lucrurile se vor manifesta sau se vor aranja pentru voi. Abandonați la jumătate. Cumva energia voastră blochează la jumătate materializarea continuă. 2 de bâte clarifică asul de bâte. În loc să mergeți cu scânteia, cu focul și să lăsați lucrurile să se împământeze, aici voi vă blocați în intersecții și pentru că vă blocați în intersecții și picați în gânduri, vă retrageți foarte repede din ceea ce vă aduce succes. Sau vă implicați în situații fără să vedeți imaginea de ansamblu și ajungeți în conflicte. Există și un sentiment de grabă în toată povestea asta. Succesul vostru aici și eliberarea de sub control vine din conștientizarea faptului că puteți singuri să ajungeți la succes. Dar aveți nevoie de aliați mai înțelepți ca voi. O balanță lucrează cel mai bine în echipă, indiferent că aveți
afacerea voastră și așa mai departe, aveți nevoie în permanență să vă faceți upgrade, da? Să avansați în cunoștințe, în cunoaștere, în emoție. Aveți în permanență nevoie de cineva înțelept lângă voi care să vă ajute. Prin această energie de lună nouă aveți acum ocazia să vă întoarceți la credință sau să, nu știu, vă găsiți o persoană de încredere, un terapeut și așa mai departe, fiecare după caz, cu care să stați de vorbă pentru a ieși din acest blocaj al manifestării, pentru că vouă vă este foarte greu să manifestați. Ideea apare de manifestat, ok, începeți ceva, dar se termină foarte repede. Ce vă mai poate ajuta aici? Leadership, exact ce spuneam, și echipă. Este nevoie de echipă. Vouă, dacă nu vă înțelegeți bine cu familia, nu vă merge bine în viață. Dacă nu sunteți în armonie cu prietenii, nu vă merge bine în viață. Dacă nu sunteți bine și nu vă înțelegeți bine cu colegii de la serviciu, nu vă merge bine la serviciu și așa mai departe. Dar dacă vreți să ieșiți din conflicte, o faceți prin puterea exemplului. Iată, balanța. Sau încercați să vă controlați emoțiile. Aceasta este o carte și de orgoliu, dar și de emoție și încercați să nu mai fiți emoționali în lucrurile pe care vi le doriți. Nu să nu puneți emoție, ci să nu luați lucrurile personal. Să învățați să lăsați lucrurile să treacă un pic mai detașat pe lângă voi. Se încheie ceva care nu a funcționat și apare ceva nou în viața voastră și cu asul de bâte aici, pe care de această dată să îl puteți manifesta și păstra în viața voastră. Dar trebuie să vă cunoașteți foarte bine. Această pisică neagră aici este eremitul, da? Este intuiția voastră. Învățați să vă ascultați intuiția. Iar aici învățați să rostiți ceea ce vă doriți, să verbalizați ceea ce vă doriți, așa cum am mai spus aici pe canal, și să vă întoarceți la credință. Vă mulțumesc tare mult, merg către următorul semn. Pentru Scorpion, luna nouă din Pești aduce frumusețe, vindecare la nivel de energie, vindecare la nivel de clarvedere. Vedem lumina, transformare, aduce soare, aduce universul și potențialul de a îndepărta orgoliul. Foarte frumoasă carte, este singurul semn până acum unde a apărut frumusețea. Frumusețea stă în iubire. Nebunul, 7 de spade și spânzuratul. Dragii mei, pentru voi această lună nouă din Pești aduce nevoia de a vă elibera de autosabotaj. În primul rând aici, vedeți, eu țin foarte tare cu dinții, cu mâinile, cu gândul, cu emoția de ceea ce cred eu că este al meu sau de ceea ce vreau eu prin orgoliu. Șarpele. Însă nebunul aici spune că este momentul să pornesc la drum, pentru că dacă voi continua să mă implic eu la nivel de orgoliu și să nu îmi calmez mintea, să nu îmi potolesc mintea, să nu îmi controlez mintea și emoțiile, viața mea nu se va schimba. Ori Venus în Pești pentru voi înseamnă eliberare deplină. Venus urmează să intre în Berbec și atunci veți atrage către voi aici conflicte în loc să atrageți eliberare. Peștii sunt o carte a iluminării, să văd clar ce mă blochează, pentru că voi nu vă vedeți frumusețea. Frumusețea interioară, frumusețea exterioară. Voi vedeți cumva situațiile când apar la modul pun rău în fața
oricărui alt aspect. Este o doză de pesimism aici în cărțile acestea. Și atunci energia lunii noi în Pești spune este momentul să faci o schimbare pentru a nu te mai sabota și pentru a putea să vezi lucrurile și dintr-o altă perspectivă, să ai mai multă încredere în tine și în ceea ce îți oferă viața. Iată, iată. Eremitul și Spânzuratul sunt două cărți foarte spirituale, care ne întorc pe noi la origine, la părerea pe care o avem în primul rând noi despre noi. Cartea aceasta spune cum mă văd eu în oglindă, așa mă văd și ceilalți. Și Eremitul face referire la această frumusețe și mi-arată că, deși nu am foarte multă lumină să mă privesc în oglindă, cu toate astea reflectă adevărul. Văd frumusețea din mine. Regele de bâte este un rege activ, determinat și curajos. În loc să văd rău, pot să văd binele, pot să văd forța din mine, nu traumele prin care am trecut până acum. Iar acest lucru, această schimbare de mentalitate, cu acest prilej al lunii noi din Pești, îmi aduce mie o nouă scânteie, o nouă înflorire, o nouă oportunitate, o nouă pasiune. Îmi regăsesc pasiunea, forța de a trăi, dragul de viață și bucuria interioară. Opt de cupe. Părăsesc acest tipar al meu prin care poate văd lucrurile mai întunecate decât sunt, sau mă eliberez de traumă și merg către doi de cupe, către iubirea interioară, către imaginea mea, prin care înțeleg că pot avea absolut tot ceea ce îmi doresc și că puterea este la mine. Frumusețea este la mine. Așa cum eu mă arăt lumii, așa și lumea mă va vedea pe mine. Acesta este un talisman care spune să mă relaxez, pentru că întotdeauna situația din viața mea se va prezenta fix așa cum o las eu să fie. Ce este al meu este pus deoparte, în sensul că nu trebuie să disper, nici să fiu pesimist. Am parte de lucruri bune. Iată că se închide o karmă, adică puteți închide acest tipar, poate al pesimismului, să spunem, pentru unii dintre voi. Am inițialele V, T și Q. Un sfârșit, da? Deci puteți finaliza acest drum închis pe care vă aflați. Dacă vă regăsiți în, nu știu, același tipar de foarte mult timp, în aceeași relație și nu funcționează, victoria este de partea voastră. Puteți să ieșiți din această provocare, puteți să vă schimbați viața, vă regăsiți pasiunea. Pasiunea de a trăi, pasiunea de a face lucruri, pasiunea de a fi atrăgători, pentru că vă neglijați. Vă mulțumesc foarte mult, trec către următorul semn. Pentru Săgetător, luna nouă din Pești aduce libertate. Am 15 care în tarot aparține diavolului, dar la nivel de putere de a face lucruri îndrăzneală aduce. Și roșu, care este chakra de bază, adică stabilitatea mea, originea mea, posibil la nivel de vindecare, la nivel de copilărie, la nivel de subconștient. Posibil voi să fi fost niște copii foarte deschiși, foarte expansivi și cineva să vă fi pus la locul vostru de fiecare dată și apoi voi să vă mulțumiți cu o bucățică din ceva. Drept urmare, această lună vă îndeamnă direct către puterea voastră interioară,
către redescoperirea potențialului vostru interior. Turnul. Prea multe. Împăratul, iată că l-am văzut și a apărut. Și asul de cupe. Dragii mei săgetători, pentru voi această lună nouă din Pești vine cu o realizare, cu o trezire spirituală la nivel de emoție, cu o trezire spirituală la nivel de viață, cu o trezire la nivel de suflet. Se trezește cineva în sfârșit, este ca și când renașteți, da? Se vindecă sufletul, se transformă sufletul, puteți în sfârșit să deveniți stăpânul și autorul vieții voastre. Turnul este o realizare în acest moment, o epifanie. Formidabil. Pentru voi, clar, lucrurile se arată sau se închid, trebuie să terminați ceva proiecte, poate anumite afaceri nu vă mai servesc sau nu funcționează și este momentul să dați drumul acestor lucruri, să aveți încredere că puteți reuși încă o dată să o luați de la început. Iată, turnul. Ceva ce vă epuizează, ceva ce trebuie să plece din viața voastră, cu siguranță acum va pleca sau se va încheia. 3 de cupe, bucuria de a fi din nou pe picioarele mele. Și asul de cupe, pajul de spade. Puterea de a spune ce-mi doresc, ce mă împlinește, ce iubesc. Poate foarte mulți dintre voi vă regăsiți într-o situație de triunghi amoros care v-a epuizat și care clar se va încheia. Nu pentru că spun eu, ci pentru că la nivel cosmic așa sunt lucrurile aranjate. Se închid niște cicluri puternice, dragii mei. Acest 6 de monede îmi spune că am stat prea mult la mila cuiva sau am depins foarte mult de cineva sau că situația se poate acum echilibra, să nu mai dau atât de mult, să nu mai investesc atât de mult, poate în cauze pierdute, pe care le văd că sunt cauze pierdute de la început, dar nu am curajul să le opresc, mă încăpățânez și persist în situații care pe mine mă duc la oboseală, la a-mi pierde stima de sine și așa mai departe. Ce vă ajută? Leadership, să vă luați controlul vieții voastre, iată 6-6, care înseamnă armonie. Să faceți o alegere și să încheiați lucrurile pe care nu le mai doriți în viața voastră, să vă puneți intenții pentru lucrurile pe care vi le doriți în viața voastră, însă cu băgare de seamă, căci dacă nu sunt aliniate la legile universale, nu se va materializa absolut nimic. Cicluri karmice se închid, începe altceva nou. Dacă vă asumați puterea, da? Leadership-ul, să înțelegeți că viața are cicluri, că totul se învârte, se întoarce, frumusețea și speranța pe semne că vă regăseați într-un moment așa în care v-ați pierdut speranța, dar este un moment în care să redeveniți obiectivi în gândire și să comunicați ceea ce vă doriți, să comunicați cu oamenii pe care nu îi mai doriți și așa mai departe. Comunicarea va fi cheia pentru că voi sunteți într-adevăr la un nou început de ciclu. Aici și inițiala C. O energie a lui Mercur puternică și a Soarelui. Iată, și a lui Saturn. Saturn va intra în Pești. Dacă voi nu veți face lucrurile de care trebuie să vă ocupați acum, când intră Saturn în Pești pe 7 martie, clar veți vedea
niște efecte, adică lucrurile, turnul acesta va lovi cumva fără ca voi să puteți să interveniți și să vă schimbați viața conștient. Vă mulțumesc, trec la următorul semn. Pentru Capricorn, luna nouă din Pești aduce eliminarea autosabotajului, iată, în permanență incertitudine. Nu știu direcția și acest lucru se află în subconștient, da? Fără să vă dați seama, vă sabotați în permanență pe toate planurile. Și apoi suferiți. 10 de bâte, sfârșit și Marea Preoteasă. Hai să mai am una. Și lumea, închidere de ciclu. O echilibrare, dar echilibrarea aceasta va veni că doriți, că nu doriți. Vestea bună este că în subconștientul vostru există niște tipare care vă maltratează efectiv la nivel emoțional și la nivel fizic. În sensul că atât pe plan emoțional cât și în corpul vostru fizic puteți revedea foarte clar efectele sabotajului acesta pe care voi îl aveți la nivel de subconștient și pe care trebuie să-l aduceți în partea conștientă, să îl încheiați. Vă aflați în fața unui nou început pe care nu îl vedeți și nu îl realizați dacă nu stați față în față cu fricile voastre și cu experiența voastră de până acum, să o înțelegeți și să o integrați, să deveniți conștienți de tiparul pe care mergeți, de modul prin care operați și așa mai departe. Există un conflict interior aici legat de energia feminină, da? Nu de femei. Energie feminină avem toți. Energia feminină suferă, nu este echilibrată. Se repetă 10 de bâte. Ceva ce a luat sfârșit în copilăria voastră, poate un sfârșit, da? Poate fi fie că v-ați pierdut un părinte, fie părinții au divorțat, fie nu ați fost băgați în seamă foarte mult de părinți sau pur și simplu subconștientul vostru așa a înregistrat lucrurile, v-a sabotat realmente toate relațiile de iubire de până acum. Și este un moment prin care să aveți această realizare, să stați și să vă gândiți obiectiv și cu sinceritate la lucrurile care nu au funcționat până acum, pentru că deși erați atrăgători, le aveați pe toate, cum s-ar spune, lucrurile ajungeau la un final pe care nu aveați cum să îl evitați. Pe plan material, de asemenea, deși aveți idei multe, nu puteți să materializați probabil lucrurile pe care le doriți sau materializați, dar nu așa cum vă doriți. În permanență vă lipsește ceva și vă doriți și mai mult și mai mult și niciodată nu există un echilibru între ceea ce vă doriți și ceea ce aveți. Incredibil, 10 de bâte, un sfârșit de ciclu. Dar vedeți că este un sfârșit de ciclu al sabotajului, da? Pe care voi vi-l faceți. Lipsa de stabilitate. Orice ați fi început până acum sau cam tot ce ați început până acum a servit, dar o scurtă perioadă de timp și cumva există aici un grad de nemulțumire. Există aici un grad de epuizare sau nu mi mai face plăcere să fac ceva. Acesta poate fi și un fel de procrastinare, da? Adică să nu fac nimic, să nu am voință să. Sau există o codependență. Cu 2 de cupe aici poate fi o dependență de orice formă, de care să nu fiu conștient. 2 de cupe spune că eu îmi pot rezolva relațiile, că pot avea relații fericite de acum înainte, dacă devin conștient de lucrurile pe care le fac. În primul rând aici văd că s-ar putea să existe un orgoliu ușor exagerat, să cam vreau ca lucrurile în viața mea să se îndrepte într-o anumită direcție sau să fie făcute după felul meu de a fi, dar felul meu de a fi mă sabotează.
Și atunci partenerul meu să facă cum vrea el, pentru că și el are un subconștient, da? Marea Preoteasă are cei 2 stâlpi și acest lucru să ajungă între noi doi ca suferință. Deși am parte de iubire, adică nu e ca și când nu va iubi nimeni niciodată. V-au iubit și vă iubesc. Ce vă poate ajuta? Afecțiunea, să fiți blânzi cu voi și iubitori cu voi și să vă înțelegeți valoarea, să vedeți unde anume ați înregistrat în viața voastră această frică, această teamă și această lipsă de valoare, această nevoie de siguranță pe care voi o căutați în permanență și care cumva sub o formă sau alta vă scapă printre degete. Avem un L, avem Saturn, un ciclu karmic, musca, roata norocului, da, un ciclu karmic, de 10 de bâte, 10 de bâte, 10 de bâte. Lucrurile la nivel de relație, să spunem, până acum nu au funcționat bine, însă aici este un nou început, asul de monede și un nasture care spune că există un nou început, reparat, dar și mai bun ca cel de dinainte, pentru că am roata destinului. Clar, înainte lucrurile au avut și ele un sens acolo și în acest moment trebuie să le înțeleg. Dacă nu, iubirea în viața mea va mai exista, însă voi repeta tiparul și voi ajunge în același punct și în același spațiu ca și acum. Și inițiala L. Vă mulțumesc tare mult, merg către următorul semn. Pentru Vărsător, luna nouă din Pești, hai să le iau pe amândouă acum dacă au ieșit, casa și arta sexuală. Aici arta sexuală îmi vorbește despre yin-yang, despre focul cosmic, numărul 33, care este cifră maestră, și puterea de creație și casa. Îmi doresc o casă, îmi doresc un cămin stabil, dar cumva la mine în casă în permanență există schimbări. Poate sunteți cumva mereu puși în situații în care trebuie să renunțați la stabilitatea voastră sau la casa voastră sau la locul vostru sau să nu vă simțiți niciodată ca acasă sau poate ați trăit în prea multe locuri până acum și cumva este momentul să deveniți conștient de ce și să vă găsiți locul. Soarele, ce frumos! 2 de cupe. Regele de monede, stabilitate, niște cărți superbe, cred că cele mai bune până acum, aproape. Dragii mei vărsători, pentru voi această lună nouă din Pești vine cu eliberare, mai ales că Saturn va pleca de aici, de la voi din Vărsător, care înseamnă că vă scoate din restricții, da? Vă eliberează de tensiuni, vă scapă de limitări. Puteți aduce acum în partea conștientă ceea ce până acum a fost în subconștientul vostru și în sfârșit să aveți parte de bucurii, de iubire și de un partener solid. Cu Saturn aici, care este lordul karmei, cel puțin în ultimii 2 ani și jumătate ați tot fost puși așa la încercare. Dar acum vremuri bune se arată aici și se arată și iubire, se arată și finanțe și se arată și bucurie, da? Casă. Cred că foarte mulți dintre voi veți reuși să vă luați o casă sau terminați de achitat o casă sau vă mutați acasă. Depinde ce înseamnă asta pentru voi. Iată, asul de monede, incredibil, un nou început pentru voi. Plin de abundență, plin de prosperitate și regina de cupe și plin de iubire. Dacă voi înțelegeți că la nivel de voință aveți o provocare la nivel de voință, degeaba execut niște lucruri dacă eu nu merg pe firul pasiunilor mele sau pe dorința mea interioară. Când voi vă veți găsi
această dorință interioară sau vă veți urma sufletul pe deplin, cu acest prilej al lunii noi, acum aveți ocazia să eliminați blocajele, da? Eliminați blocajele pe care le aveți acolo la nivel de voință, înțelegeți de ce vă ascundeți în spatele lucrurilor mărunte, pentru că acest început al sfârșitului va aduce vouă o viață extraordinar de frumoasă, dacă faceți alegerea conștientă. Ce vă mai ajută aici? A ieșit singurică. Tranziția. Voi faceți tranziția de la blocaj la eliberare. 11 codul liberului arbitru și semnul pești. Acum vă eliberați de Saturn. Punct. Voi vă eliberați de cicluri karmice care v-au ținut în loc abundența și iubirea. Fabulos. Fabulos. Iată lotusul, transformarea, elefantul, puterea, sunteți mult mai puternici, să vă bucurați de tot ceea ce aveți, pentru că aveți energie feminină, se deblochează manifestarea, asta e apa cosmică, să luați lucrurile fix așa cum vin, pentru că dacă aveți încredere în drumul vostru, clar drumul se arată, 1, 1, 1 și aici aveți 11, aveți alegeri de făcut. Și inițiala U. Să lăsați energia să curgă sau să interveniți voi în ea prin autosabotaj, prin lipsa de încredere. Prin lipsa, da, de încredere în propriile mele puteri. Foarte mulți dintre voi puteți deveni antreprenori. De ce nu? Vă mulțumesc tare mult, merg la următorul semn. Pentru pești, această lună nouă din pești aduce autosabotaj. Mai au o carte și la voi. Și credința. Voi trebuie să vă reconectați la credință și să scoateți din subconștient lucrurile care vă blochează acolo, pentru că oscilați foarte mult. Voi sunteți cumva tot timpul lipsiți de încrederea în propriile voastre forțe, cumva temători și cumva dependenți emoțional de cei din jurul vostru. Voi sunteți semnul cel mai spiritual, da, dintre toate celelalte semne. Voi vă conectați cel mai ușor cu ceea ce este și cu câmpul de energie, dar cumva vă este teamă, nu aveți curaj. Ce frumos! Ce frumos! Cavalerul de bâte, este momentul să acționați, dragii mei. Aveți două cărți de acțiune către prosperitate, abundență și stabilitate. Peștii pot fi ușor instabili, nu vorbesc despre oameni, ci despre arhetip. Este un arhetip pentru că este un semn dual, da, mutabil, care azi este așa, mâine este așa, adică are stări emoționale destul de oscilante, să spunem. Și în acest moment, această lună nouă din pești, pentru că Venus iese din pești acum, vă poate ajuta pe voi să vă stabilizați la nivel emoțional și să nu vă mai sabotați. Nu știu, poate ați avut provocări în relație, poate ați avut provocări cu cartea aceasta aici, aș putea spune la nivel mental. Nu că ați avut boli mentale, spun, ci că ați avut conflicte la nivel mental, v-ați simțit pierduți, nu v-ați putut aduna, nu ați știut încotro să mergeți. 3 de cupe, 6 de bâte, foarte frumos, și luna, și regina de spade. Iată, claritate mentală. Dacă voi, dragii mei, vă ieșiți din această nebuloasă a minții voastre în care sunteți, în sensul că în permanență mă sacrific pentru ceilalți, lasă să fie bine, trăiesc pentru ceilalți, nu veți fi fericiți, pentru că asta vă face să doriți la un moment dat să evadați din realitate. Iar realitatea aici este regina de spade, care spune totul trebuie să fie organizat, să fiu lucid, să fiu mental, pentru că așa am parte de bucurie enormă și de succes enorm. Succes în
ducerea la bun sfârșit a tuturor lucrurilor pe care eu le am în viața mea de zi cu zi. Clar, prosperitate materială ar putea fi. Sunteți aici într-un moment în care puteți lua decizia să vă fie bine și să înțelegeți că aici trebuie să fie vorba despre voi, că nu puteți vindeca pe nimeni, nu puteți ajuta pe nimeni decât pe voi înșivă. Ce vă mai poate ajuta? La nivel de relație aici trebuie să deveniți conștienți și să puneți efectiv punctul pe I, să vedeți cu luciditate care este situația, pentru că această situație vă va aduce vouă bucurie, adică acest mod de a fi vă va aduce vouă bucurie. Posibil unii dintre voi să fiți geloși, foarte geloși și să vă închipuiți niște lucruri care nu sunt, iar posibil ceilalți, alții dintre voi, să fiți într-un triunghi amoros și să fiți mulțumiți așa cum este, sau să iertați de fiecare dată pe cei care vă greșesc. Vă mai ajută aici bucuria, 15. Gemeni, comunicarea vă ajută. De câte ori aveți câte un conflict din acesta emoțional din care nu știți cum să ieșiți, în loc să vă retrageți în mintea voastră, mai bine comunicați și spuneți ceea ce aveți în cap, pe suflet, în minte și așa mai departe, pentru că acesta este remediul pentru fericirea voastră. Inițialele F, J, E. O coroană de regină, 0, nebunul, și o inimă cu copacul vieții care spune că este ok. Tu ești healerul. Da, tu ești healerul, dar tot ce poți să faci pentru cei din jurul tău este ca tu să fii bine și să le fii sprijin, pentru ca ei să se vindece singuri. Nu-i da omului pește să mănânce, pentru că mâine nu mai are. Dă-i omului undiță să pescuiască. Nu pescuiți voi pentru ei. Uite, aici am jertfă. Nu vă mai jertfiți, da? Iubiți-vă pe voi. Deschideți-vă. Voi sunteți ou cosmic, da? Credința și bucuria. Este un moment prin care să vă întoarceți la voi, să vă reconectați la voi și văd aici energie feminină sau chiar mama. Mama este importantă sau energia feminină sau de aici, de la lipsa de încredere în voi, lipsa de încredere în voi vine cumva sau are legătură cu mama. Cel mai eficient pentru voi, pentru a fi fericiți, este să aveți grijă de voi înșivă. Vă mulțumesc tuturor, sper să vă fie de folos. Vă mulțumesc ca de fiecare dată pentru atenție, pentru sprijin și suport și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Vă îmbrățișez, pa, pa!